Iată ne ajunse la al treilea videoclip din lista celor în care 3 bărbați din viața mea răspund întrebărilor puse de fete și femei care mă urmăresc pe Instagram și mă rog ca Dumnezeu să folosească acest videoclip pentru întărirea și mărirea credinței voastre și să vă ajute să înțelegeți mai bine cum gândesc bărbații și să luați decizii potrivite în consecință. Cât de mult se simte un bărbat atras sau ispitit de fetele de pe stradă pe care le vede inevitabil și care sunt îmbrăcate indecent și provocator? Dacă după un astfel de incident vine acasă și își dorește intimitate cu soția, o vrea cu adevărat pe ea sau vrea doar să își elibereze tensiunea sexuală? Aș răspunde la întrebarea aceasta în câteva cuvinte foarte simple, cât vrea el. Avem în scripturi, avem un adevăr și cumva bărbatul poate cădea sub incidența judecății nu când a privit, ci efectiv când și-a dorit ceea ce la un moment dat i-a trecut prin fața ochilor. Cred că omul poate fi ispitit, pur și simplu, văzând, uitându-se la femeie, într-un mod, sau ispitirea poate fi condiționată de acceptul lui, cât de mult acceptă să fie ispitit. Nu poți, la un moment dat, mergând pe stradă, folosind probabil mass media, tot ce ține de social media, nu poți evita ca cel puțin o imagine să-ți apară probabil cu o femeie, cu o fată îmbrăcată decent. Dar de acolo decid eu cât să stau să-mi ațintesc privirea și cât să mă las ispitit de respectiva imagine sau respectiva femeie. Pot să fiu ispitit sau să mă las ispitit sau pot să îmi întorc și să alerg departe de a fi ispitit sau mă lăsa dus în ispită de o astfel de femeie îmbrăcată indecent. Ideea e că noi ca băieți sau ca bărbați trebuie să avem exercițiul ăsta să ne controlăm privirile și gândurile și atunci dacă ai treaba asta, ai exercițiul ăsta de când ești singur, de când ești fără prietenă, necăsătorit sau așa, când devii căsătorit mă gândesc că adică ai deja exercițiul format și nu e chiar așa de greu să nu fii ispitit. Acum, cât de mult e ispitit? Cât își permite el, cât și-a fixat el limite. Adică în momentul în care mergi pe stradă, da? Poți să-ți oprești privirea. Dar dacă tu insisti, da, zic, cât ți-ai fixat tu limitele cu tine însuți, atâta te ispitește. Acum, problema aia cu tensiunea sexuală, asta poate fi nu numai pe stradă, poate fi dacă, de exemplu, ai un loc de muncă unde sunt și femei care 8 ore la lucru cu ele, poți să vii acasă, într-adevăr, cu tensiunea asta cu tensiunea asta sexuală, poate nu numai după stradă, că după stradă nu prea, cel puțin nu te-ai pune acum după o fată să umbli pe oraș, dar practic majoritatea bărbaților vin acasă la serviciu. Dacă au o femeie care se poartă așa îmbrăcat provocator. Deci, există două categorii de bărbați. Acum nu sunt numai două categorii, dar hai să băgăm două categorii de bărbați. Deci cei care sunt conștienți de treaba asta cu privirea și își controlează privirile și atunci cu un astfel de bărbat ca soție nu cred că trebuie să te îngrijorezi că vreodată el o să-și dorească altă femeie și o să-și imagineze că e cu altă femeie în timp ce e cu tine. Chiar dacă o văzut, indiferent ce o văzut pe stradă, un bărbat care e obișnuit să se controleze nu o să-și permite minții lui să își ducă gândurile unde nu trebuie. Da. Așa, pe de altă parte, dacă un bărbat la un moment dat, când e cu soția lui, el se gândește la alta, nu trebuie să existe nimic anterior pe stradă în ziua respectivă. El, dacă are problema asta, care e o problemă imensă, pentru el e suficient să-și amintească ceva din adolescență și el să fie la 40 de ani și el să-și vrea fata aia cu care a fost sau de care i-a plăcut când era tânăr sau mai știu eu ce. Sau ceva fantezii din capul lui formate, eu știu, cu câți ani în urmă. Și astea sunt probleme la nivelul minții, la nivelul imaginației. De-aia textul ăsta din Matei mi se pare că e foarte important, că puritatea sau curăția inimii nu e numai fizic, adică e și la nivelul imaginației, asta e ideea. Asta ce vreau să zic. Dacă după un astfel de incident în care omul respectiv, bărbatul vede ceva pe stradă, vine acasă și își dorește intimitate cu soția, o vrea cu adevărat pe ea sau vrea doar să-și elibereze tensiunea sexuală? Dorința de intimitate
poate fi stârnită de o astfel de imagine, de o astfel de femeie îmbrăcată indecent. Exact cum treci probabil pe lângă un fast food, vezi la un moment dat o shawarma, mergi acasă cu gândul că vrei să mănânci sau apetitul, foamea a devenit mai accentuată sau mai profundă. În relația între soț și soție, probabil doar persoana în cauză, bărbatul, va ști dacă dorința de intimitate a fost alimentată de privirea sau de ispitirea femeii, dar nu putem ști cu certitudine dacă un bărbat o dorește într-adevăr pe ea sau doar a hrăni acea dorință pe care a fost condiționată de ceea ce a văzut la un moment dat. Iar când vii acasă, de ce să fii cu gândul la aia când ai acasă soția? Asta era probabil întrebarea, adică din cât înțeleg eu, e așa un pic de soția se teme ca nu cumva atunci când soțul vrea să aibă relații intime cu ea, de fapt să nu vrea să fie neapărat cu ea, ce are o anumită tensiune și ca să nu mai simtă presiunea aia în trup, o are pe ea la dispoziție și apelează la ea și gata. Eu aș zice unei astfel de femei să își mute gândul de acolo, pentru că e o sămânță semănată de cel rău. Și asta poate să se rostogolească ca un bulgăr de zăpadă și să poată fi până la urmă un motiv major. Ea să ia actul sexual așa cum e, cu bărbatul ei și bărbatul o vrea pe ea, cam atât aș vrea să răspund la asta. Cum poate o fată să știe că un băiat, atunci când va fi căsătorit, nu va fugi cu o femeie mai tânără? Nu știu dacă poate să știe, dar dacă ar fi să poată ști, viitorul. Deci să fie atentă la felul în care se comportă cu alte fete în timp ce e în relație cu ea. Adică dacă vorbește cu celelalte fete ca și cum n-ar avea prietenă, ca și cum nu ar avea o relație, e problematic. Dacă are nevoie de atenția mai multor fete, iară nu e ok. Adică, da, asta nu neapărat se leagă că va pleca cu una mai tânără, ci îs semnale de alarmă că bărbatul sau băiatul respectiv o să aibă posibilitate sau e în pericolul să înșele fata, femeia, soția la un moment dat. N-are cum să știi. Adică n-ai cum să știi, garantat că presupune muncă, efort împreună, viață de familie, de soție, pe parcursul anilor, așa ca și când ai o floare pe care trebuie să o îngrijești, să-i dai lumină, să-i dai apă, să-i dai hrană, da? Exact la fel e și dragostea în relația de căsătorie. Pot să fie tineri care au început frumos, cu toate motoarele la maxim și, pe urmă, au ajuns la, 40 de ani că nu se mai suportă unul pe altul. De ce? Pentru că n-au întreținut-o. Și relația din familie trebuie întreținută și trebuie muncit. Trebuie disponibilitatea de a depune efort și de a înlătura orice piedică din start, din fază incipientă, a nu o lăsa să crească, ca și peste tot, și ca și în educația copiilor. Da? Citeam despre o mamă care a avut în grădină, a făcut 2 straturi și a semănat aceeași sămânță pe 2 parcele așa de 10 metri pătrați, și își ducea copiii și privea de buruieni o parte doar. Și la sfârșitul anului, ailaltă era năpădită de buruieni și îți întrebat copiii, dar costă ce-i? Cam așa e cu viața voastră dacă eu ca mamă sau tati ca tată nu vă corectează, vă cizelează, nu vă privește. Și atunci așa și în viața de familie. Relația dintre soți trebuie întreținută. Fidelitatea în căsătorie ține de caracter cât și de legăminte, de promisiunile la care atât bărbatul cât și femeia la un moment dat le fac față de celălalt. Și cred că omul cu caracter, femeia sau bărbatul cu caracter, nu-și va încălca niciodată promisiunile, indiferent prin ce context îi va duce viața. Indiferent cât de frumoasă, cât de soare sau cât de mulți nori vor întâlni pe calea vieții lor, un om de caracter, dacă are caracter, niciodată nu își va încălca promisiunile. Ăsta e primul aspect. Al doilea aspect, avem și partea cealaltă care ne ajută foarte mult, partea credinței. Dacă trebuie să fac pasul acesta în căsătorie cu cineva, interesându-mă de felul de a fi a omului, caracterul frumos care trebuie să-l caracterizeze, adică să-l găsesc în el. Cred că avem cei credincioși sau copii ai Domnului, au acea parte, au acel element divin, Dumnezeu, relația cu Dumnezeu. Cred că Dumnezeu ne poate în același timp transmite, vorbi prin diferite căi,
cu privire la căsătorie, la cel care ne stă în față pentru căsătorie și cred că este un element foarte important în decizia pe care la un moment dat atât fata cât și băiatul o iau în viață cu privire la căsătorie. Bine, și există totuși, ca fată care vrei să te căsătorești, există niște lucruri la care să te uiți sau sunt anumite semnale pe care poți să le vezi înainte de căsătorie în privința unui băiat, dacă tinde să fie un băiat care se uită după altele sau poți să cât de cât să ai, să zicem, în proporție de 80-90% garanția că dacă toate lucrurile merg bine, bărbatul respectiv nu va ajunge în viitor să facă ceva sau nu e doar așa la întâmplare și nu ai nicio șansă. Acum, după mine, un băiat își dă rama pe față. Deci dacă asta e din tinerețea lui, dacă tendința lui sau, știu eu, pasiunea lui de a-și agăța sau își pune în copană la părere, am mai cucerit o fată, am mai cucerit o fată, da? Sau notează în caiet cât ea are la activ, să fugă, să nu se apropie de un astfel de băiat. Dacă e în tinerețe. S-ar putea ca un tânăr să n-aibă aceste aptitudini sau tendințe în tinerețe, să și le dezvolte pe parcurs. Asta soția trebuie să vadă. Și atunci, din start, să îi pună piedici sau să aibă discuții sincere, clare, concrete cu el, pentru că e mult mai greu la o anumită vârstă, când deja el își formase pe parcursul anilor obiceiul respectiv, să-l mai aducă la albie. Dar ca soție trebuie să-ți cunoști totul, să vezi dacă are anumite tendințe sau nu și să-l întrebi sincer. Uite, care e? Eu mă gândesc că fata aia te atrage. Femeia te atrage. Probabil că asta cred că ai pomenit, ideea de și tu ca soție să-ți faci partea de a întreține relația frumoasă și de a nu-i face lui viața mai grea. Adică să nu devii probabil un anumit tip de femeie care să-l facă pe el să-i fie foarte greu să te iubească și să fie tentat mult mai tare să se uite în exterior. Da. Deci ideea e lucrurile astea să le verifice sau să le observe cât e de loial, cât e de serios în relația cu ea. Adică, lucruri de bază. Dacă băiatul ăla are o amică, să zicem așa, prietena cea mai bună a lui e o fată, dar nu-i prietena lui, e clar că acolo sunt niște probleme. Adică n-ai cum să fii, din punctul meu de vedere, n-ai cum să fii amic cu fete sau cu o fată mai mult decât să te înțelegi mai bine cu o fată și tu să ai prietenă. Deci să fie două persoane diferite. Mi se pare extrem de ciudat. Nu știu, nu mi se pare sănătos. E și imposibil, aș zice eu, aproape. Dar bine, dar sunt cazuri care sunt așa, sau fete care au amic băiat, dar ele au prieten pe altcineva. Și astea sunt chestii ciudate. Da. Foarte important în vremea de curtare să mă intereseze acele lucruri de caracter care ele sunt de fundament. Probabil că în perioada asta foarte mulți, poate în mare parte fetele, toate relațiile lor se bazează pe sentimente. Lăsând la o parte acele lucruri de fundament raționale, care ele trebuie să existe în viața celuilalt pentru a avea acea certitudine și acea liniște că felul de a fi a băiatului va fi cumva o garanție pentru o statornicie în căsătorie. Și în același timp, personal cred în acea promisiune, acel jurământ, până când moartea ne va despărți. Cum își dă seama o fată dacă un băiat o place sau e doar afectuos prin felul lui de a fi? Păi urmărim băiatul respectiv cum se comportă cu alte fete. Dacă afecțiunea sau ăsta e modul lui, stilul lui de a se raporta la fete, înseamnă că o tratează ca pe celelalte. Dacă o tratează specific sau special pe ea, afectuos, înseamnă că e interesat de ea. Dacă iar el abordează fetele la fel, înseamnă că nu are deocamdată niciun interes, să nu e interesat de ea. Deci mă gândesc la două variante. Fie e afectos, la fel de afectos și cu băieții, cu toată lumea, și atunci înseamnă că e afectos cu toată lumea. Dacă e afectos doar cu fetele, inclusiv cu ea, e un pericol să fie genul de bărbat care nu poate să rămână stabil într-o relație numai cu o singură fată. Și în plus, dacă e genul de băiat care e afectiv cu toate fetele, dar niciodată nu inițiază nimic, iar e categoria asta de profitor sau băiatul care vrea să-și atragă, nu știu, ai sentimentele alea de
plăcere, de apreciere, că vorbești cu o fată sau așa, ai atenția unei fete, dar tu nu mergi mai mult, mai departe, nu ți asumi nicio responsabilitate. Deci oricum nu-i bine nicicum. Bun, și atunci... Și poate să creadă fata care a pus întrebarea că ea e mai specială, dar dacă el e genul care e afectos cu toată lumea sau cu fetele, e foarte... Deci dacă e cu toată lumea e ok, atunci nu o să știe dacă îi place de ea doar dacă el o să-i spună vreodată sau dacă ea vrea să-l întrebe. Dar dacă e afectos doar cu fetele, e foarte periculos din punctul meu de vedere, pentru că Există moduri diferite de a-ți arăta interesul sau iubirea față de cineva, față de o fată. Probabil sunt acea parte exterioară, acea parte fără vorbe a faptelor, când un băiat, prin modul lui de a face lucrurile, prin gesturile de atenție față de cineva, vrea să transmită acea iubire, probabil, față de o fată. Pe partea cealaltă sunt unii care folosesc cuvinte, nu sunt atât de buni în fapte, sunt mai stângaci, dar ei sunt foarte, foarte buni, își folosesc foarte bine cuvintele în a-și exprima și a discuta foarte deschis despre intenția pe care o față de o fată. Vei găsi băieți care, dacă ar trebui să vorbească, probabil că inima le-ar urca probabil la nivelul bărbiei și sunt foarte stângaci în a-și exprima sentimentele. Dar sunt ceilalți de care am discutat, care în 2-3 cuvinte te și cere în căsătorie. Pentru cei care își exprimă prin fapte, prin gesturi, cred că, din perspectiva unei fete, trebuie să-l ajuți să-și verbalizeze intențiile. Chiar dacă faptele sunt atât de evidente și cumva fata nu înțelege într-un mod foarte, foarte clar intenția lui, trebuie să ajute să verbalizeze dacă există un interes de afecțiune, de iubire față de fată. Și în aceeași parte, pe partea cealaltă, băieții care sunt foarte verbali trebuie să mai facă și fapte. verbalizeze. Nu, care ai zis de verbal, eu știu, trebuie să mai facă și fapte. Nu, acum ai înțeles ideea. Și ce face o fată dacă vede că un băiat, deci urmărește treaba asta ce ai spus tu, pe de o parte se uită, vede că cu alte fete nu se comportă ca și cu ea, băiatul respectiv pare să-i acorde ei o anumită atenție specială, dar doar atât rămâne la partea aceasta de pare afectuos. Ce să facă fata în continuare? Sau ce poate să facă dacă lucrurile să se prelungesc? Acum ea, poate să-i dea și ea speranțe, adică să-i dea semnale că îl place, dacă vrea să continue relația sau să înceapă relația, da? Să-i dea semnale că și el e interesat, adică ea e interesat de el, da? În momentul în care trece o anumită perioadă și el nu intervine, poate să o facă direct. Adică ea să-i spună lui, zici? Da. Dacă el nu... și atunci măcar să clarifică, da? Da, nu-i deloc fain să fii în poziția asta fain, ca fată. Ca să nu pierzi timpul. Acum depinde și dacă ești o fată de 18 ani și mai ai încă ani în față care poate să se decide el în 2 ani. Și dacă reziști tot atâta, să aștepți cu incertitudinea. Asta și așteaptă, dar dacă tu nu ești confortabil în situația asta, ca să clarifici treaba sau să nu-ți faci iluzii de șarte, e bine să abordezi problema frontal și să-l întrebi. Aș vrea să știu dacă ești interesat de mine sau doar așa. Într-un final, oricum, nu poate să rămână băiatul, tu trebuie să treacă și la niște cuvinte. Adică Sigur. Nu poate să rămână doar la nivelul de afectuos și atâta tot. Adică fata... Sigur, la un moment dat, fata trebuie să îl ajute pe băiat să își și verbalizeze intenția pe care el o are prin gesturile de dragoste, de iubire pe care o are față de fată. Ca într-un mod foarte clar, fata să înțeleagă că, da, într-adevăr, băiatului îi place de mine sau, are o atenție mai aparte față de mine. Ea poate să aibă impresia că e specială, că e unică. Și atunci care e, de fapt, răspunsul la cum poate o fată să știe dacă un băiat îi place de ea? Dacă unui băiat îi place de ea? Pe aia îi spune el. Ați auzit un răspuns legat, ok, asta e... Deci oricât, bine, ideea legată de întrebarea asta... E pe partea cu afectivitatea. Da, cu afectivitatea era mai mult legată și atunci de-aia zic. Dacă e afectos așa cu toată lumea, inclusiv cu băieții, inclusiv cu fetele, inclusiv cu oameni mai în vârstă, inclusiv cu copii, deci dacă e o chestie în asta în care cu toți oamenii din jurul lui e așa afectos,
atunci el s-ar putea să fie, așa e felul lui de a fi. Dacă în schimb ți se pare că e doar cu tine, verifică să vezi cum se comportă cu alte fete. Deci dacă și cu alte fete are același gen de afectivitate sau se manifestă la fel de afectos, problematic. Da, și iar dacă nu se manifestă și totuși e afectuos doar cu tine și nu cu celelalte fete sau cu ceilalți băieți, dar nici nu spune nimic. Da, și asta e altă, și nici aici nu e bine, deci, na. Da, deci concluzia e că de fapt spune. Un băiat care e interesat Da. concret de o fată îi spune. În general, da, adică trebuie să fie foarte, nu știu, să fie foarte stresat sau foarte, să aibă foarte multe frici ca să nu zică ceva, dar în general dacă omului îi place tare, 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 trece peste frici. Bun. Deci normal, orice băiat, oricât de rușinos ar fi sau oricât de timid ar fi, tot încearcă pe o cale sau alta și dacă nu îi abordează direct, îi scrie pe undeva sau ceva. Da, sau asta probabil, sau cum ar putea să ajute fata să primească un răspuns clar, poate că ar putea să îi dea, cum să zic, băiatului curajul să-i spună ceva, că poate dacă băiatul respectiv e afectuos, dar fata pare foarte distantă și rece, băiatul nu are curajul să abordeze, dacă ea îi dă prin comportamentul ei senzația că ok, poți să întrebi dacă vrei ceva, dacă e cumva mai rușinos sau foarte fricos băiatul, poate își face curaj. Săracul. Da, depinde și afectos ce înseamnă. Da. Adică dacă gesturi din astea de a îmbrățișa, de a atinge, eu zic că și aici e periculos, chiar dacă e doar cu ea. Adică, Da, normal. depinde la ce se referă prin afectivitate, știi? Cum poate o fată să înțeleagă că un băiat nu o place dacă ea, ca fată, îi dă semne că îl place? Ca fată trebuie să dai seama. Adică în momentul în care tu vorba aia te bagi în seamă și el nici nu te observă sau nici nu te abordează, înseamnă că nu e interesat de tine sau mă gândesc că așa ar fi, normal. Da, deci atunci un băiat care te place, ce face ca să-ți arate că te place dacă te place? Te abordează. Unul care nu te place sau nu vrea să aibă relație cu tine, nu te abordează sau știu eu. Două posibilități. Poate lui îi place de tine, dar nu e în momentul să înceapă o relație sau are anumite lucruri pe care vrea să și le mai rezolve ca să poată începe o relație și atunci nu acționează. Sau, efectiv, într-adevăr, nu e interesat de tine și atunci, la fel precum o fată îi arată unui băiat că nu e interesată de el, poate nu-ți răspunde la mesaje așa de repede, nu inițiază el niciodată o discuție, Nu se nici oferă măcar să te conducă acasă. Exact. Deci nu face nimic ca să inițieze ceva între voi doi, o mică discuție. Deci... Nu cred că există niște coduri foarte sofisticate pe care băiatul sau fata să așteapte ca băiatul să le rostească. Cred că din moment ce băiatul nu răspunde intenției fetei, nici verbal sau nu răspunde nici probabil într-un mod expresiv la ceea ce fata se așteaptă, eu cred că e destul și fata trebuie să înțeleagă că băiatul nu e interesat de fată. Un bărbat care e atras sau un băiat care e atras de tine o să încerce să fie în prezența ta cumva. Mai ales, deci dacă vă cunoașteți, dacă sunteți din același mediu, o să încerce să fie în zona ta, să povestiți în grupul de prieteni sau așa mai departe. Dacă el nu inițiază niciodată nimic, nici virtual, nici pe zona asta, să zicem, a social media și mesajelor pe acolo, dacă nici acolo nu scrie niciodată, nici în viața reală, dacă vă cunoașteți în viața reală, dacă nici acolo nu inițiază niciodată, e destul de clar, părerea mea. Na? Deci, pur și simplu, nu inițiază el, nu că nu ți acordă, că poate că ți acordă atenție, în sensul că e o treabă de bun simț când vorbește cineva cu tine, să vorbești, să răspunzi înapoi, așa, dar nu inițiezi. Ca băiat, cel puțin eu, dacă nu sunt interesat, nu inițiez niciodată nimic sau am grijă să nu dau impresia că inițiez ceva. Multe fete probabil se confruntă cu asta în care probabil nu știu sigur dacă un băiat le place sau nu pentru că, nu știu, semnalele nu sunt clare, știi? Adică probabil că ele se gândesc că dacă ele ar arăta gestul respectiv unui băiat, pentru ele acel lucru ar însemna că le place de băiatul respectiv, știi? Și atunci ele se gândesc, bun, băiatul ăsta mi-arată oarecare atenție, îmi dă impresia că i-ar plăcea de mine, dar nu știu dacă îi place sau nu îi place. Eu, după cât îmi dau eu seama sau gândesc eu, mai degrabă o fată are această tendință de a arăta în prima fază că nu e interesat de băiatul respectiv. Tocmai pentru ca să vadă, domnule, insistă, chiar îi place sau chiar vrea, nu vreau să creadă că mă lasă așa ușor.
Deci de asta zic, în momentul în care un băiat îți arată sau asta, că te place, tu trebuie să știi sau cunoști. Tu ești cea care răspunzi. În momentul în care un băiat nu te abordează, deși ție ți-ar plăcea, nu? Înseamnă că nu are rost să mai insisti pe direcția respectivă. Cum poate o fată să dea de înțeles unui băiat insistent că nu vrea o relație cu el? Este vorba de vârsta de peste 30 de ani în cazul A. Îi spune clar, poți să-i spui treaba asta, uite, nu sunt interesată de o relație cu tine și dacă mai insiști, o să ignor mesajele tale. De exemplu, dacă e pe parte virtuală, părerea mea, da, îi spui, nu-i dai bloc așa din prima, ci îi spui, dacă mai insiști pe partea asta, nu o să mai vorbim și dacă el mai vine cu o întrebare sau cu ceva în cazul ăsta, dai bloc, ignor. Da. Deci ideea e chestiile astea, blocul și ignorul funcționează și au rolul așa, lor. Cred că din moment ce fata îi spune cu subiect și predicat că nu are nici interes față de el, băiatul este obligat să respecte decizia fetei. Sunt și excepții în care probabil că băiatul mai puțin înțelept, mai puțin matur, lipsă de caracter, să nu înțeleagă și să respecte decizia unei fete la un moment dat. Dar fiind foarte, foarte explicită în exprimare, în decizia de a nu da curs relații respective, bărbatul de caracter trebuie să înțeleagă. Deci ideea este, îi spui omului clar că nu ești interesată și că nu vrei și că dacă mai insistă o să întrerupi orice legătură cu el și la următoarea abatere a lui, dacă el mai insistă încă o dată pe chestia asta, tu cumva și înaintea lui Dumnezeu ești liberă pentru că i-ai spus că dacă mai insistă nu mai... Atunci nu trebuie să te simți vinovată că îl ignori sau că îi dai bloc sau acum dacă e în viața de zi cu zi, inevitabil o să trebuiască să-l ignori, că n-ai ce face. În viața virtuală sau dacă e vorba de discuții de astea pe internet, poate că e mai ușor că i-ai dat bloc și gata. Deci concluzia e că tot comunicarea, tot vorbitul, trebuie să-i spui, folosirea de cuvinte. Da, dar ideea e să-i spui cumva să-i dai un ultimatum clar, îi spui omului clar, uite, chiar nu sunt interesată, nu mă interesează deloc o relație cu tine și dacă mai insiști, chiar mă simt, nu știu, că vouă vă place cu mă simt, o să spui așa, mă simt obligată, exact, mă simt obligată să ignor orice conversație sau orice inițiativă de-a ta de a conversa. Pentru că matur ar trebui să spună clar. Adică băiatul să nu-și mai facă iluzii sau să canalizeze energiile și în altă parte, spre altă fată, doar ar trebui să spui, uite, apreciez că îți place de mine sau că vrei să mă abordezi și asta, dar eu nu simt nimic în direcția asta și așa că te rog să... Deci cuvintele ajută. Cuvintele ajută, da. Mi-amintesc de un cântec de Marius Țeicu. Tăcerea nu-i de aur, mai bune-s vorbele când ai ceva de spus în viață.